Salutare prieteni! Astăzi vreau să vă prezint o husă pentru tableta Asus Foamepad FE 375. O husă tip stand, din piele ecologică. La interior avem căptușală din microfibră, astfel încât display-ul să nu se zgârie. Husa oferă acces complet la toate butoanele laterale, camera din spate și toți senzorii și camera frontală. Tableta se inserează lateral în husă, apoi avem un arici ce susține o prindere fermă, închidere magnetică. În plus, husa poate sta și în poziția stand. Avem așa o poziție, iar a doua este pe orizontal. Pentru mai multe detalii vizitați www.tapstore.ro. Mulțumesc!